Tata, te rog. Adi, eu nu văd, mă aude Iva când. Da, te aud Iva. Adi, cum era cu fundul ăla pe care n-ai reușit tu să intri? Intră, te aud. Ce frumos, oricum. Mă aude ceva, înțelegă pe grăbăvă de pace. Asta te cu te auzi. Te-au de nimeni. Te va mai place shawarma?